Salutare! Sunt Paul Olteanu și asculți Mind Architect, un podcast susținut de OTP Bank. Cel de-al treilea sezon de podcast ne-a adus primul 1.000.000 de ascultări și 1.000.000 de motive să fim recunoscători, plus motivația de a aduce proiectul Mind Architect la nivelul următor. Astăzi povestim despre lucrurile la care am lucrat în vacanța de iarnă, despre noile episoade de podcast pe care le pregătim în sezonul al 4-lea, dar și despre noua platformă mindarchitect.ro și ce va aduce ecosistemul de învățare pe care îl găsiți acolo. Tudor și Anca au un mesaj special de transmis vouă, tuturor, și ne povestesc și despre alte proiecte la care lucrează. Salutare tuturor și bine v-am găsit la episodul 0 din sezonul 4 al Mind Architect. În viața mea personală, oamenii dragi știu că pentru mine 4 e o cifră specială și într-un fel e o coincidență interesantă că ăsta e startul de sezon unde am de departe cele mai multe emoții. Elefantul e activat în contextul înregistrării astea. S-au întâmplat tare multe lucruri în ultimele 3 sezoane și de-abia așteptăm să vă povestim despre ce e vorba. Sunt multe transformări de o grămadă de feluri pe care vi le anunțăm aici și, dragilor, știm că episodul ăsta introductiv din date e cel mai puțin ascultat dintr-un sezon. Recomandarea noastră ar fi la ăsta dacă puteți să ascultați până la final, pentru că avem niște invitații și oportunități interesante despre care vrem să vă povestim, pe care le vom anunța la final. Până acolo, vreau să vă povestesc 2 vorbe introductive despre retrospectivă, să ne uităm la ce s-a întâmplat de la 1 noiembrie 2019, când Tudor Dorin și cu Anca au zis hai să facem podcast despre neuroștiință, până în prezent. Și înainte de a face asta vreau să le zic bine ați venit tuturor, să auziți vocile cu care sunteți obișnuiți. Bună! Salut! Salutare! Așa, pe canapea. Ce am reușit noi să facem împreună în intervalul ăsta de timp și împreună e cu precădere datorită vouă, a entuziasmului, a feedback-ului pe care ni l-ați dat, a distribuirilor prin rețelele sociale și nu numai, este așa că podcastul a fost descărcat la startul sezonului 3, eram la 250.000 de ascultări, iar acum, mai precis pe 19 ianuarie, am atins 1.000.000 de descărcări și ne-ați făcut ziua aia foarte frumoasă, e depus în calendar. Vă mulțumim din suflet, deci călărețul, elefantul, neurotransmițătorii, memoria și toate celelalte au ajuns într-un fel sau altul la foarte mulți oameni. Știm că unii dintre voi ascultați episoadele de mai multe ori, deci nu știm dacă am ajuns încă la 1.000.000 de persoane, dar ne bucurăm tare, tare mult și ne-a depășit orice așteptare. După care, te rog, dragul meu. Poate merită să zicem, Paul, că am avut așa și un mic pariu prietenesc pe care l-a câștigat, surpriză, Dana dintre noi. Adică am pus un pariu între noi, deși nu ne Când place să zicem. Da, nu ne place să spunem că ne jucăm cu genul ăsta de lucruri, dar chiar a fost foarte prietenesc și așa mai curând, ca să ne stimulăm unii pe alții când vom ajunge la numărul ăsta de ascultări. Eu am fost cel mai pesimist, au fost oameni mai optimiști ca mine. Eu cred că am fost aproape de tine. Da. Tu când ai estimat spre finalul anului? Nu, în 2022 am zis, clar. 2022. Eu eram spre final de 2021 și Dana a zis, când ai zis, Dana? Eu am zis 1 decembrie. 1 decembrie. Ai fost foarte aproape, cu o lună a fost distanța, deci vă mulțumim și Dana vă mulțumește că a câștigat cărți de la noi. Pe asta am făcut pariu, pe ce puteam noi să facem pariu dacă nu pe cărți. Dragilor, ce s-a mai întâmplat foarte interesant e că comunitatea din social media a crescut, s-a dublat. De la 8.500 de persoane acum în grup, pagină de Facebook, Instagram și restul suntem, cred că am depășit 20.000 de persoane. Ne bucurăm de numere, dar ne bucurăm mult mai mult de calitatea conversației. Ce apreciez în mod particular și vreau să vă transmit și în episodul ăsta introductiv, e calitatea conversației. Oamenii nu se atacă, pun întrebări. Bucuria mea cea mai mare e că pe grupul de Facebook sunt puse întrebări și sunt împărtășite experiențe ca urmare a ascultării episoadelor și e ceva ce nu ne-am gândit să orchestrăm, dar ne bucurăm din suflet că se întâmplă.
am pornit YouTube-ul mai mult din dorința de a distribui și acolo conținutul din podcast, pentru că sunt totuși niște oameni care consumă YouTube, dar nu ascultau platformele pe care noi eram distribuiți. Ăsta a depășit absolut orice așteptare sau predicție. În aproape 5 luni a ajuns de la 0 la 16.000 de abonați, nu de descărcări, de abonați. Sunt niște zeci de mii de ore de ascultări și, mă rog, cifrele astea ne bucură în numere, dar ce ne bucură și mai mult e ce e în spatele lor. Și anume faptul că simțim că în jurul brandului ăstuia și în jurul proiectului ăstuia s-a construit o comunitate de oameni care chiar vor să se dezvolte, să înțeleagă mai multe despre ei, despre cum le funcționează creierul, mintea și relațiile. Și ne bucurăm din suflet că putem să fim comeseni, facilitatori, moderatori, ocazional, nu știu, să împărtășim perspectivele astea științifice. Și cu siguranță cifrele astea ar fi fost mult mai greu de atins și comunitatea ar fi fost mai greu de construit fără sprijinul OTP-ului, partenerul nostru din ultimele sezoane care merge cu noi înainte și în sezonul 4. Le mulțumim tare mult pentru încredere și le mulțumim și mai mult pentru experții pe care ni pun la dispoziție. Episodul din sezonul 3 despre inteligență financiară a fost apreciat, a primit feedback foarte bun de la voi și s-a dovedit a fi o zonă care vă interesează. Motiv pentru care și în sezonul 4 o să vorbim despre cum putem să fim mai conștienți și mai înțelepți în alegeri financiare. Și acum, asta a fost retrospectiva. S-au întâmplat multe lucruri interesante și frumoase și noi când am pornit la drum ne-am dorit să împărtășim genul ăsta de cunoștințe. Misiunea cumva a fost să ducem neuroștiința mai aproape de fiecare dintre noi, indiferent de vârstă, de context, de organizație, de oraș și așa mai departe. Pentru mine o bucurie aparte e că ne ascultă și 17% dintre ascultători sunt din afara României, sunt cu siguranță români, dar sunt din alte țări și mă bucur că vocile noastre merg alături de voi oriunde ați fi și că ați rămas cumva conectați la genul ăsta de conversație acasă. Și acum introducem prima dezvăluire. În contextul creșterii ăsteia, noi ne-am dat seama că vrem să facem genul ăsta de materiale, genul ăsta de conversații cu mult mai mult focus și entuziasm și, cum să zic, energie decât am făcut-o în primele sezoane, motiv pentru care odată cu sezonul 4 vă anunțăm că apare noul mindarchitect.ro, care e o platformă, un ecosistem cu conținut audio de multe tipuri despre care o să vă povestim un pic mai încolo. Motivul pentru care proiectul ăsta ia ființă în noua formă, e un fel de fluture care crește pentru noi, este că vrem să diversificăm tipul de conținut, rămânând tot fideli zonei astea de neuroștiință și de psihologie. Dar ce veți găsi începând cu 1 martie pe mindarchitect.ro sunt recenzii de carte, sunt niște produse de care ne e tare drag, care se numesc Brain Food, care adresează teme mult mai în profunzime decât o putem face într-un episod de podcast. Sunt sesiuni de psihoterapie înregistrate și comentate ca să împrietenim mai ales elefantul românilor cu ideea de a merge la psihoterapie. Sunt interviuri cu oameni care ne-au impresionat și din a căror poveste de viață vrem să învățăm și o grămadă de alte lucruri despre care vă povestim mai încolo. Și toate lucrurile astea n-ar fi fost posibile fără echipa care a muncit foarte intens la a le construi. Și în contextul ideii de echipă îi dau lui Tudor microfonul pentru un al doilea lucru care va fi diferit odată cu sezonul 4. Mulțumesc, Paul. Da, începând cu sezonul 4, pe lângă schimbările pe care le-ai anunțat tu, am și eu un anunț de făcut. Eu voi deveni din realizator la Mind Architect un ascultător foarte fidel al lui Mind Architect. Poate că merită să zic în câteva cuvinte și de ce. Primul rând, eu am venit la Mind Architect nu neapărat condus de pasionat pentru neuroștiință, așa cum are Paul. Deci Paul are drive-ul ăsta foarte puternic. Microb, da, exact. E o boală care îl consumă foarte tare, legată de neuroștiință și vorbește foarte mult despre ea și ți-ai făcut o misiune din a propovădui conceptele astea și o faci foarte bine, ca dovadă că și Mind Architect este unde este. Eu am venit în Mind Architect mai mult condus de pasiunea mea pentru podcasturi, deci poate dintre noi toți eu sunt cel mai pasionat de podcasturi. Ascult foarte multe podcasturi, îmi plac anumite genuri de podcasturi și aveam ambiția asta așa personală să încerc să fac un podcast de masă.
cred că ce ne-am propus am și reușit. A devenit un podcast care e destul de popular pentru piața din România, ca dovadă și cifrele absolut senzaționale de care ai povestit tu și care spun multe despre produsul pe care am reușit să-l nășim, ca să spun așa. Eu cred, pentru Mind Architect și pentru cauza asta neuroștiinței pe care tu, Paul, o conduci cu atâta energie și cu atâta dedicație, eu cred că e nevoie de o echipă pe măsură, adică de niște oameni care să fie cel puțin la fel de dedicați și de conduși în pasiunea asta de neuroștiință ca și tine, ca să ducă Mind Architect la nivelul următor. Eu recunosc că ce ai povestit tu că se va întâmpla cu Mind Architect mă interesează foarte tare. Abia aștept să văd și eu ce s-a pus la punct acolo și să consum, să înțeleg un pic ce faceți mai departe și cred că și varianta asta free de Mind Architect are la rândul ei nevoie de un upgrade. Și ăsta este unul din motivele pentru care fac un pas în spate. Și al doilea motiv este și un proiect personal pe care îl dezvolt de mai bine de un an de zile. Despre care te rog tare să ne spui. Că eu m-am entuziasmat dinainte de a fi existat, doar de când ai povestit ideea și mă bucur că poți să o împărtășești și cu toată trupa. Da, uite, mersi foarte mult pentru ocazia asta. Practic, acum aproape un an de zile, în perioada Crăciunului din 2019, am avut așa un moment din ăla în care am zis, băi, vrem să facem povești audio pentru copii. E o poveste drăguță în spate, nu vreau să țin ocupat spațiul Mind Architect pentru asta, o să o zic pe... Te rog. O să o zic mai bine, ok. Pur și simplu înregistram niște articole cu voci prietenoase, niște articole despre business și am avut o revelație, că vrem să facem povești pentru copii. Uneori neuroștiința e un lucru foarte misterios, adică genul ăsta de conexiune pe care le face mintea e greu de explicat, dar uite așa s-a născut proiectul ăsta la care muncim de mai bine de un an de zile cu povești audio pentru copii. Proiectul ăsta îl construiesc împreună cu o altă echipă care nu are legătură cu echipa Mind Architect și omul nostru, frontlinerul nostru, ca să zic așa, omul care interpretează și care dă viața acestor povești este Mihaela Tatu. Proiectul se numește Nani Nani și are un site pe măsură naninani.eu. După titlu vă dați seama cam ce gen de povești se vor găsi acolo. Eu zic că e o chestie foarte fresh, foarte originală și arată foarte bine, sună foarte bine. Îi invit pe oamenii din Mind Architect care au copii sau care au pasiune pentru povești să ne facă o vizită. Și ce e important să spui, că pe mine asta m-a cucerit total, este că cel puțin pe o parte dintre ele le-ai scris tu. O parte le-am scris eu, da. Eu am descoperit altă față a ta odată cu asta. Da, nici eu nu credeam că zac atâtea personaje și atâtea voci în mine, dar am descoperit că sunt acolo. Cred că sufăr, cred că am nevoie de un pic de ajutor de la Alexandra, Paul. Sunt niște personaje în capul meu care vor să iasă de acolo, da. Cred că am nevoie de un pic de terapie. Dar aș vrea să profit de ocazia asta să zic câteva mulțumiri. În primul rând vreau să le mulțumesc ascultătorilor. Mă simt profund îndatorat, așa că în România am reușit să ajungem să facem un podcast de nivelul ăsta. Deci este, nu știu, poate e exagerată comparația, dar eu simt că podcastul nostru pentru România e nivel Joe Rogan. Conținut, prezentare, nivel de informație, valoarea adusă ascultătorilor este pur și simplu ceva foarte, foarte fain. Și fără ascultători nu s-ar fi putut construi așa ceva. Adică dacă am fi avut 10 oameni care ne ascultă, cu siguranță după sezonul nu am fi renunțat. Deci ei ne-au dat vânt în pupa și putere ca să putem să facem chestia asta. Al doilea om căruia vreau să-i mulțumesc, evident, ești tu, Paul, pentru că ai zis da la ideea asta de Mind Architect și de a face un podcast fără să-ți fie ție foarte clar în ce ne băgăm și ce urmează să fie. Și e nevoie de un soi de nebunie ca să faci lucruri de genul ăsta și de un soi de, cum să zic, să lași așa prejudecățile la o parte. Nu vorbesc de tine în mod special, ci în general. Și un îndemn pentru ascultătorii noștri. Dacă simt că vor să facă lucruri și să dea altora din ceea ce știu ei să facă, să nu mai ezite și să o facă. Și noi suntem dovada vie că fără niciun fel de conexiuni și de experiență în zona asta a radioului online, ca să spunem așa, on-demand radio, pur și simplu am reușit să facem ceva care chiar are sens pentru oamenii care ne ascultă. Evident că vreau să-i mulțumesc Anca și lui Dorin, care sunt victimele mele preferate tot timpul când vine mie câte o idee creață cu ei, o pun în mișcare. Și la Mind Architect, clar, n-am fi putut să ajungem acolo unde am ajuns fără ajutorul lor. Și, mă rog, sunt parte din fibra asta lui Mind Architect.
și vreau să vă doresc succes în continuare și noua formulă cu Dana și cu Luciana. Sunt convins că drive-ul ăsta pentru neuroștiință într-o formulă fresh și cu oameni interesați de neuroștiință atât de puternic, Mind Architect va trece la nivelul următor. Și cam atât am vrut eu să spun și o să-i dau microfonul și Iancăi. Salut din nou! Eu vreau să încep așa. 3 sezoane întregi de Mind Architect reprezintă pentru mine cea mai tare experiență din ultimul an și eu cred că mă va ajuta mult timp de acum înainte. Dar cum orice început are și un final pentru fiecare dintre noi, a venit momentul de rămas bun și pentru mine și vreau să las emoțiile deoparte, cred că se observă că am câteva, și să vă povestesc despre lucrurile cu care am rămas prin simplu fapt că am făcut parte din echipa asta. Căci Mind Architect a contribuit în mai multe moduri la dezvoltarea mea, adică începând de la partea asta de cercetare, de pregătirea episoadelor în care citeam mult pe teme care nu mi erau neapărat familiare. Iar apoi, prin simplu fapt că structuram informațiile și discutam cu voi episoadele ce urmau, discuțiile astea mă ajutau să consolidez informațiile acumulate, dar cel mai fain, aduceau și multe perspective noi care au rămas acolo întipărite în memorie, pe termen lung. Și continuam cu înregistrarea episoadelor. Vreau să menționez că e primul podcast la care am participat activ în discuții și am început să mă obișnuiesc eu cu vocea mea. Adică nu e un lucru simplu ăsta, pentru mine cel puțin. Iar cum un podcast nu se termină niciodată în momentul în care oprim înregistrarea, o bună perioadă m-am ocupat și de post-procesare, unde mă asiguram că nu zgâri cu nimic urechile voastre ale ascultătorilor. Vreau să vă spun că pentru mine anul ăsta alături de voi a trecut enorm de repede și a reprezentat o experiență super frumoasă, de care mă bucur că am avut parte în continuare. Și să știți că o să fiu alături de voi și din altă perspectivă, aceea ascultătorilor de acum înainte. O să fiu în primul rând acolo fana voastră. Anca, cred că putem zice sigur, noi doi vom fi cei mai fideli ascultători. Exact. Iar dacă vă întrebați spre ce mă îndrept, sincer mă îndrept spre lucruri simple, căci pe lângă proiecte și job care a luat mult timp în ultima perioadă, îmi doresc să mai fac loc și pentru viață și, uite, în ultima perioadă, de exemplu, am învățat să conduc. Felicitări! Mulțumesc! Deci mi-e din ce în ce mai clar că vreau să acord mai multă atenție planului personal. Cam atât am avut eu să vă spun. Dragilor, eu vreau să vă... Acum înțelegeți de ce vă rugam să ascultați până la final pentru comunitatea noastră și eu vă mărturisesc că oricât de entuziast sunt de ce am construit împreună și de ce urmează să se întâmple în proiectul ăsta, despărțirile au și doza lor de tristețe, chit că despărțirea e doar în calitate de corealizator, nu și de ascultător, de prieten, de membrii comunității este. Eu vă mulțumesc din suflet pentru că mie la propriu mi-ați schimbat viața și personal și profesional și nu sunt cuvinte aruncate aiurea. Dacă n-aveam cursul pe care l-am avut la voi în organizație și Tudor nu m-ar fi chemat într-o sală să-mi propună ideea, poate că informația asta ar fi fost în continuare doar în mediul business și genul ăsta de conversații, de idei s-ar fi vehiculat cu precădere acolo unde puteam ajunge doar fizic. Calendarul meu arată foarte diferit de când ați apărut voi în viața mea în sensul bun al cuvântului. Mi-am dat seama încă și mai clar că pe mine mă animă foarte tare ideea asta de a, exact cum spuneai Tudor, de a propovădui, de a duce genul ăsta de cunoaștere acolo unde oamenii simt că au nevoie de ea. Mă bucur că toată creșterea asta pe care am avut-o împreună a fost organică și ascultându-vă a fost neregizat momentul pentru toți cei care ne ascultă și nu sunt cu noi în înregistrare. Eu mă bucur mult că am crescut ca oameni împreună. Eu mi-am luat niște lecții din lucrul nostru împreună și din momentele în care lucrurile au mers ușor și din momentele care ne-au provocat. Sper să ies un om mai bun din tot ce am făcut împreună și cumva în spiritul a ce am început la 1 noiembrie 2019 împreună, podcastul Mind Architect, cât vom fi noi sănătoși și vom avea resurse de energie, de timp să facem chestia asta, o să rămână mereu gratis. Asta e cumva promisiunea pe care eu o fac tuturor, pentru că literalmente mesajele astea primite de la oameni în vârstă, de la studenți, de la elevi, de la oameni care au simțit că au relații mai bune sau mai puțin stres în viața lor, este de departe cel mai frumos sentiment pe care eu îl trăiesc profesional.
Deci vă mulțumesc din suflet, mi-ați schimbat viața și sper să țineți minte, indiferent ce se va întâmpla cu proiectele diferite de Mind Architect sau diferite de ce am lucrat împreună, că ați avut impactul ăsta măcar asupra unei persoane, dacă nu a întregii comunități. Și de aici încolo ținem aproape, veți mai auzi cu siguranță de proiecte pe care le întreprind Tudor și Anca și cu Nani Nani o să ne asigurăm noi că țineți aproape, pentru că e nevoie de un pic de altfel de narrative pentru copiii de la noi din țară și proiectul ăsta e făcut de cineva care în ultimul an și ceva a tot auzit despre călăreți, elefanți, neurotransmițători și așa mai departe. Deci cred că din sâmburele ăsta sădit împreună o să crească multe ramuri frumoase în mai multe direcții. Acum, aș vrea să îi pasez microfonul celui dintre noi care a vorbit cel mai puțin până acum, și anume lui Dorin, pe care îl invit să ne spună 2-3 vorbe despre ce puteți aștepta de la sezonul 4 și pe urmă să vă zică 2-3 vorbe despre nou mindarchitect.ro și ce puteți găsi acolo. Dragul meu, ai microfonul. Da, mulțumesc frumos, Paul. Cred că stabilim un pattern și aici, deci îmi face deosebită plăcere să anunț sezonul 4, la fel cum îmi va plăcea când voi anunța sezonul 17 din Mind Architect. 2 vorbe un pic de experiența de până acum. Cred că eu sunt cel mai fericit din echipă pentru că, cum bine am anunțat ascultătorii, eu sunt coleg de job cu Anca și cu Tudor, deci avem proiecte comune. Am mai lansat noi împreună și alte podcasturi și cu siguranță vom mai avea lucruri. Dar un lucru aș vrea să spun și eu acum de față cu toată lumea. Mie îmi place foarte mult pasiunea și pe mine mă energizează oamenii care arată pasiune în ceea ce fac și prima dată am avut ocazia să aflu pasiune de la Tudor și de la Anca când am făcut împreună cu ei podcastul Rețeaua, iar pasiunea pe care am întâlnit-o la Paul pe subiectul ăsta de neuroștiință m-a molipsit. Deci eu am fost molipsit atât de curentul ăsta de podcast despre care nu știam nimic, cât și despre subiectul de neuroștiință despre care știam extrem de puțin. Așadar, cred că sunt cel mai happy în momentul Dublu de față microbizat. să pot să împărtășesc lucrurile astea. Da, aia Exact. voiam să zic și eu, Dorin, ai grijă că se pare că să mă lipsești ușor, ai grijă în perioada asta. Păi aș vrea să mă lipsesc și pe alții, că atâta de multă energie am încât podcast pentru mine și neuroștiință sunt deja în limbajul curent. Revenim la sezonul 4. Deci ce vrem să anunțăm acum în sezonul 4? În primul rând vreau să liniștesc ascultătorii că la momentul în care noi înregistrăm acest bun venit, acest sezon 0, acest State of the Nation, noi avem deja înregistrate toate episoadele din sezonul 4. Vă puteți aștepta în aceeași notă de episoade despre neuroștiință la intersecție cu psihoterapia și ca să vă dau așa un pic de teaser, un pic de ce se va întâmpla prin sezonul 4, veți auzi inclusiv teme, vom aborda subiecte despre traume, despre neuroștiința asta creativității. Asta e la cererea publicului. Mulți dintre voi ne-ați întrebat despre asta și ne-am gândit că a venit momentul. Da. Deci asta este ceea ce avem pe parte de podcast și cum spunea Paul și la începutul acestei convorbiri, vom lansa un ecosistem de învățare în jurul acestui podcast. Iar ecosistemul de învățare are câteva componente și o să îmi invit un pic colegii pe scurt să ne povestească despre fiecare din componentele astea. Și aș începe cu Brain Food. Și o rog pe Dana dacă ne poți spune așa în 2 vorbe câteva teme despre ce ne va aștepta pe categoria asta de Brain Food de pe mindarchitect.ro. Mulțumesc, Dorin! Unul din produsele mele preferate, poate cel mai complex din această platformă, este Brain Food. Aici veți putea găsi structurate în mai multe capitole teme ca integrare, pasiuni, talente, carismă și atractivitate socială, neurobiologia stresului și multe altele. Ele fiind pline de consistență și exemple, le puteți asculta și analiza pe fiecare în parte cu ușurință. Bun, mulțumesc frumos, Dana. Acum să vă spun eu câteva cuvinte despre așa numitul Book Expresso, adică cafeluța pe care o avem povestind despre o carte care am citit-o. În aceste serii
veți auzi dezbateri și mici recenzii despre titluri cum ar fi Mindsight sau The Drama of the Gifted Child. Categoria asta de Couch Talks pe care o avem în platforma mindarchitect.ro înseamnă ceva special și chiar rog pe Paul să ne spună câteva cuvinte. Deci pe lângă Brain Food, care e cel mai amplu produs din ecosistemul ăsta, și de Book Espresso, care sperăm să fie compania voastră la alergat sau dimineața înainte de a începe treaba, Couch Talks e o categorie și un tip de produs cu totul aparte în ecosistemul Mind Architect, pentru că ce ne dorim să ascultați aici vor fi primele sesiuni de psihoterapie înregistrate și comentate din România. Pe noi ne-a inspirat foarte tare, ne-au inspirat materiale și iar îi mulțumesc lui Tudor pentru molipseală cu podcasturile. Esther Perel a făcut niște materiale foarte interesante în afara țării pe subiectul ăsta al unor sesiuni de terapie cu clienți care au fost de acord să le fie ascultat procesul de oricine e curios, pentru că parte din misiunea asta a noastră este să împrietenim elefantul oamenilor cu zona asta de coaching, de psihoterapie, de sprijin, fie că vorbim de vindecare, fie că vorbim de performanță. Când nu avem sesiuni de terapie înregistrate, o să avem conversații împreună cu Alexandra Irod, care este iubita soția, partenera noastră aici pe temele de terapie și a mea în planul personal, care o să ne povestească din perspectivă psihoterapeutică și eu o să contribui cu perspectiva neuroștiințifică pe teme din astea gen atractivitate, chimie, compatibilitate în relații de cuplu, stimă de sine, cum ne revenim după, sau mă rog, cum gestionăm mai bine anxietatea și depresia, zona asta un pic mai de profunzime psihologică, în conversațiile de pe canapea. Mai avem un tip de produs foarte interesant pe care o să-l găsiți tot așa pe site începând cu 1 martie, și anume Mind Snacks, de care mie și Lucianei ne e în mod particular drag, motiv pentru care îl invit pe Dorin să zică câteva cuvinte despre. Da, Mind Snake-urile, așa cum încercăm să le spunem și din denumirea lor, deci sunt snack-uri, adică niște bucăți extrem de bine poziționate pe un anumit subiect și care vor fi, fără foarte multe dezbateri, noi le vedem foarte focusate. Câteva exemple ar putea fi un mind snack despre empatie și compasiune sau Despre ce e mintea. despre ce e mintea, da, sau despre experimente celebre din lumea asta a neuroștiinței pe care o să le prezentăm în aceste mind snack. Excelent. Aici mai vreau să zic o vorbă. Deci la Mind Snack-uri, de ce suntem noi semi-îndrăgostiți de propria categorie, Narcis în lac, e că astea vor fi niște conversații, pe de o parte, mai avangardiste un pic, în care o să încercăm să adresăm teme din neuroștiință care nu sunt tocmai lămurite. Adică mai puțin lucruri pe care le știm sigur, cum ar fi lucruri despre arhitectura cerebrală sau memorie sau ce am mai povestit noi, o să încercăm să adresăm teme care să deschidă mintea, pentru că la baza tuturor produselor ăstora, despre care povestim acum, a stat un sondaj pe care noi l-am făcut cu toată comunitatea Mind Architect. Ne-ați răspuns aproape 400 de oameni la sondajul ăsta și de aici ne-am extras atât tematică, cât și modul de lucru, cât și tipurile de produse care v-ar interesa cel mai tare. Unul de care mi-e mie foarte drag și pe care vreau să vi-l numesc acum, pentru că s-ar putea în timp să vă plictisiți dacă n-ați făcut-o deja de vocile noastre, este produsul numit MA Talks, Mind Architect Talks. Aici o să avem interviuri cu valențe autobiografice cu diferiți invitați speciali pe care îi respectăm și din practica, viața, principiile, valorile cărora vrem să învățăm. Și vă dau 2 exemple. Începând cu 1 martie o să puteți să ascultați povestea lui Traian Brumă, care a trecut de la a fi un tânăr cu o copilărie foarte interesantă undeva în mediul rural, după care roller sponsorizat în București, sportiv practic cu acte în regulă, cu sponsor care investea în el, la student la poli care se gândea să facă bani și să-și cumpere un elicopter să se dea cu rolele în locuri mai extreme, la fondatorul primei universități alternative din România și unul din oamenii care au investit cel mai mult timp și energie în a înțelege cum funcționează educația și învățarea din toți cei pe care îi cunosc. Traian a avut 2 conversații cu noi pe care le veți regăsi pe site. Prima e despre cum a luat ființă Universitatea Alternativă
Și a doua conversație, care s-ar putea să fie chiar mai fascinantă, este despre o călătorie pe care a făcut-o preț de 2 ani în jurul lumii, unde a vizitat 19 țări, unde în fiecare dintre ele a mers în universități și organizații care încearcă să reproiecteze felul în care învățăm și în care ne educăm. Apropo de microbul meu cu neuroștiința, al doilea e cu educația. Eu cred că asta e calea noastră spre o viață mai bună și Traian e persoana la care mă gândesc prima dată când mă gândesc la revoluție și inovație în educație. Și, nu în ultimul rând, o să avem și niște sesiuni despre care de-abia așteptăm să vă povestim, care se numesc MA Live. Și aici îi dau microfonul Lucianei, pe care o și pup și îi mulțumesc că e cu noi aici, să ne zică cum e povestea asta a Mind Architect Live-urilor și când are loc primul. Mulțumesc tare, Paul, și salutare tuturor! În primul rând, MA Live-urile sunt singurul produs despre care nu putem spune stați liniștiți că deja noi le-am înregistrat pe toate, pentru că nu e înregistrat niciunul, căci așa cum îi spune numele, el va fi live. Primul MA Live pe care o să-l facem o să aibă loc pe data de 1 martie, care e și data lansării platformei. O să-l facem la final de zi, la ora 18:30, căci ne-am gândit că chiar dacă suntem cu toții work from home sau mulți dintre noi, tot avem de lucru în ziua respectivă și o să fim cu voi live pe canalul de YouTube Mind Architect timp de o oră, deci de la 6:30 până la ora 7:30. Ca să vă ținem la curent, o să există de fapt deja pe Facebook-ul Mind Architect un eveniment dedicat acestui live, unde veți găsi alături de linkul de YouTube pe care puteți să intrați în ziua live-ului, veți mai găsi și o agenda, dacă vreți, întrebările pe care noi le-am selectat de la comunitate și pe care le vom adresa în timpul acestui MA Live. Motivul pentru care am ales să facem chestiunea asta e că ele au tot crescut pe parcursul sezonului 3 și în perioada asta de pauză între sezoane. Am primit tot mai multe întrebări de la voi via Facebook, Instagram, mail și așa mai departe, motiv pentru care ne-am gândit să le adresăm în acest prim MA Live. Vom putea să preluăm și întrebări în timpul live-ului de pe chat, în măsura în care ele se vor încadra în timp și în care au legătură cu lucrurile pe care deja le discutăm. Ele și eu, Luci, nu? Dacă ele și eu mă voi încadra în timp. Ele și Paul se vor încadra în timp, exact. Pe scurt, ăsta e MA Live-ul, el o să fie urmat, desigur, de altele pe care le vom face ulterior și pe care o să le anunțăm comunității Mind Architect în momentul în care le pregătim. Bun. Dragilor, v-am povestit, iată, și cum va arăta sezonul 4 și tranziția asta către un ecosistem, de la un podcast despre neuroștiință și psihologie, la un ecosistem de învățare și dezvoltare personală pe temele astea. În încheiere vreau să vă spun și care a fost intenția noastră comună, a noastră, a echipei și a voastră, a comunității, căci tot ecosistemul ăsta l-am construit împreună. Mind Architect a pornit practic ca o inițiativă, așa cum a descris și Tudor, să facem ceva nemai făcut, un podcast de calitate și pe de altă parte un vehicul de învățare despre propriul creier, despre minte, despre relații. Și ne-ați impresionat în mod particular și cu donațiile din Patreon. Am primit foarte multe mesaje de la voi, inclusiv de la elevi care spuneau, băi, eu nu am venituri încă, dar dacă aș avea, mi-ar plăcea să sprijin ce faceți. Vă mulțumesc din suflet de fiecare dată pentru că genul ăsta de mesaje și de contribuție nouă ne dă dopamină, ne dă motivație și combustibil să continuăm să împrăștiem microbul, la figurat, zilele astea. Și care e ideea cu ecosistemul și cu mindarchitect.ro? Începând cu sezonul 4, dacă vreți să sprijiniți proiectul și dezvoltarea lui dincolo de podcast, puteți să cumpărați un abonament care vă oferă acces la toate chestiile astea și, dragilor, franc vorbind cum ne-am obișnuit în podcast. Noi am întrebat comunitatea dacă ați fi dispuși să plătiți un abonament care să sprijine proiectul, să putem continua să facem asta și să creștem impactul. Răspunsul a peste 75% dintre voi a fost că da. Și, practic, podcastul gratuit va rămâne gratuit cât vom rămâne sănătoși și vom avea energie să-l facem. Asta nu o să se schimbe niciodată. Iar produsele descrise de noi mai devreme vor fi disponibile la, acum anunț și prețurile pentru prima dată.
Sub 10 euro pe lună va fi prețul pentru abonament lunar care îți oferă acces la tot ce am descris noi mai sus, sub 100 de euro pe an. Ăsta e mindset-ul, astea au fost recomandările voastre. Logica nu este să facem conținut valoros prohibitiv, să-l facem greu accesibil, logica este să dăm sustenabilitate proiectului ăsta și să-i putem crește impactul, căci o mare parte din resursele astea se vor întoarce într-un fel sau altul tot în calitatea podcastului. Acum, apropo de cereri și de întrebări, ce povestea Luci mai devreme, sunteți mulți dintre voi care ne adresați întrebări și facem tot ce ne stă în putință să răspundem la toate. E foarte important pentru mine să nu devenim prețioși sau greu de accesat, doar că e dificil să le adresăm pe toate, motiv pentru care, începând cu sezonul 4, pentru solicitările de training, coaching și psihoterapie, vă anunț și o adresă de mail. Puteți scrie la programe@mindarchitect.ro și acolo o să vă răspundă diferiți colegi din echipă cu resurse legate de orice nevoie aveți. Dacă doriți traininguri, o să vă comunice cu cine le putem organiza și când, coaching, terapie, la fel. Pentru că, iată, bucuria mare e că mulți dintre voi nu doar că ascultați despre lucrurile astea, dar vreți să le duceți în organizațiile voastre sau să ajutați prieteni cu, nu știu, o sesiune de coaching sau terapie sau altceva. Deci vă mulțumim foarte, foarte tare pentru toate astea. În încheiere, de-abia aștept să ne și vedem prima dată pe 1 martie. Eu am emoții că, cu vocea e una, când ne și vedem e alta. Vă mulțumesc încă o dată din suflet, în primul rând, Tudor, Anca, mulțumesc tare mult și e moment încărcat cu emoție pentru mine și sunt sigur că și comunitatea simte același lucru, că practic ați devenit parte din dialogul nostru interior, personajele, Tudor, de care vorbeai. Vă mulțumesc, dragilor, vouă tuturor pentru că ne-ați ajutat să ajungem în punctul ăsta. Abia așteptăm feedback-ul vostru legat de toate cele pe care vi le-am enunțat aici, pe care vi le-am povestit. Sperăm să reușim în continuare să fim relevanți pentru voi și să vă ajutăm acolo unde contează pentru voi. Și nu în ultimul rând, ca de fiecare dată, vă doresc călăresc puternic, elefant înțelept și să avem un 2021 cu sănătate și cu energie pentru tot ce contează. Vă pupăm și vă mulțumim! Ai ascultat un episod din podcastul Mind Architect al lui Paul Olteanu și al invitaților săi, Dorin, Dana și Luciana. Dacă ți-a plăcut acest episod și îți dorești să afli mai multe, te invităm să descoperi pe mindarchitect.ro un ecosistem de învățare creat special pentru cei care vor să facă neuroștiința și psihologia parte din viața lor de zi cu zi. Podcastul Mind Architect poate fi ascultat în continuare gratuit pe rețele de podcasting precum Spotify sau Apple Podcasts, pe canalul de YouTube Mind Architect sau pe mindarchitect.ro. Și dacă ai în preajma ta alte persoane care crezi că ar avea de câștigat din genul acesta de cunoaștere, ne-am bucurat tare să le dai și lor un share. La episoadele de podcast contribuie cu vocea sa și Vlad Bogos.